la vernisajul expoziției filatelice Sibiu-Luxemburg, care este organizată cu ocazia anului, sau dedicat anului culturii luxemburgheze. Această expoziție se vrea a fi o continuare a expozițiilor și a relațiilor începute în 2007 cu Luxemburgul, în 2007, când a avut loc prima expoziție filatelică a capitalelor culturale europene. Filatelia sibiană a fost întotdeauna un important punct în filatelia românească. Filateliștii sibieni au organizat tot felul de expoziții care au marcat, din punct de vedere filatelic, evenimente importante din viața economică, socială, politică, culturală, științifică, atât națională cât și internațională. Expoziția de față este o continuare a expozițiilor filatelice dintre Sibiu și Luxemburg, începută în anul 2007, când Sibiu și Luxemburgul au fost capitale culturale europene și constituie o continuare a legăturilor dintre filateliștii din Sibiu și filateliștii din Luxemburg. Este o plăcere pentru mine să-mi dau seama că relațiile dintre Sibiu și Luxemburg continuă să se dezvolte și să se lege. Din 2007, de când Sibiu și Luxemburgul au purtat împreună onoratul titlu de capitală culturală europeană, am văzut în Luxemburg un real partener. Relațiile s-au dezvoltat și în alte domenii, în afara celui administrativ și cultural, și au generat rezultate frumoase, iată, chiar și în domeniul filateliei. Motivul întâlnirii noastre de astăzi este tocmai acesta, de a vernisa un proiect comun Sibiu-Luxemburg.